Guys, asta nu știu un clip. Astăzi facem eu din Tecu vs. Eu din PZ pe YouTube. Adică toate cum făceam înainte, vizionările, saluturile, abonați și multe chestii versus cum fac acum. Să vedem care e mai prost eu de acum sau ăla de atunci. Pentru că, da. Nu uitați de like, subscribe și hai să înceapă videoclipul. Intro-urile în trecut. Este și astăzi vreau să fac Intro-urile în prezent. Deci bine să mă clip. Astăzi ne aflăm în marea Vlogurile în trecut. încolo și da, o să fac un vlog pentru canalul meu și sper să vă placă, da? Eu câte n-am putut pentru că mi s-a stricat telefonul, am vomitat de mult. Asta e episodul 2 de vlog. În prezent. O să începem, putem să zicem, o nouă serie pe acest canal și nici n-am mai pus de mult timp. Da, știu, îmi pare rău, da, am fost leneș. Vă pup. Ne vedem dimineața. E ora... Hai că... Guys, e ora 6:30. Acum să mă schimb și revenim imediat pentru ziua de azi. Bine, nu vă imaginez că mă duc așa, mai am o bluză, dar nu o iau acum, că mai stau încă 12 minute până să mă duc. Deci, apreciați și voi asta. Și na, am uitat să vă zic, nu uitați acolo de like, dacă vă place, că îmi pare rău, nu o să vă mai zic chestia aia cu bățul, că e prea cringe. Deci da, ne vedem. Da, cred că... Bun, am prins pe filmare poliția cu Sfântul, cred că se prinde pe unul. Și sper că mă auziți. În momentul ăsta am terminat meditație, e noapte. O zi foarte bună astăzi pentru mine. Dacă mai clasonează cineva, pe bune că nu mai facem video. Deci am arătat în această primă zi. Deci da, până mâine dimineață, eu vă salut și noi ne revedem dimineața. Bun, ziua a doua am revenit. Nu le făceam în trecut la videoclipuri. Fac în prezent. Am în trecut, pentru că hai să ne aducem aminte de copilărie, dacă copilăria e copilărie. Cum arătam în trecut? În prezent. Aici sunt. Yeah! Am în trecut. YouTube-ul pentru că nu mă iubește, pentru că mai dragă, nu știu ce să-i s-a întâmplat. Ăsta acum trebuie să mă aud pe el. What? Fuck. Și cap. În prezent. În ea și ea ne liber de contract. Mi se pare corect. Și pe Ale Dinamo cu CSC Dumbrăvic. Și conducem la pauză prin golul marcat de mine, minutul 13. Am outro-urile în trecut. V-am salutat. Ciao, les. Pa! Outro-urile în prezent. Știu că mai este o parte din clip, dar acea parte vreau să vă las pentru final, pentru că este outro acolo și decât să pun două, unul acolo și unul la final, ar fi ieșit mai nașpa. Nu uitați de like, subscribe. A fost pentru prima oară că fac clip de genul, nu sunt experimentat în a face clipuri de genul. Eu am stat până la viitoare, vă dau cu pa! În fine, nu uitați de butonul de subscribe, eu sunt până la viitoare, vă dau cu